Salut, eu sunt Mihai și astăzi mi-am luat cea mai scumpă cămașă pe care mi-am cumpărat-o vreodată la reducere pentru a vă prezenta noul Rolls-Royce Dawn. Ok, în traducere arhaică, această mașină s-ar numi Rolls-Royce crăcănat de ziua sau crăpat de ziua. Este o mașină de peste 5 metri, care cântărește 2 tone și jumătate. Varianta cabrio a modelului Stafie, la rândul lui varianta în două uși a modelului Ghost, care este construit pe o platformă de BMW seria 7. Ceea ce în sine este un compliment adus BMW-ului, pentru că parte din motoul Rolls-Royce este: ia tot ce este mai bun de pe piață și fă-l și mai bun. Dacă vă întrebați care este prețul de pornire pentru această mașină, pur și simplu nu știm, nici nu cred că se comunică prețul de pornire. Am înțeles că mașina pe care o conducem noi costă undeva la 300.000 de euro. Cine își cumpără mașina asta nu cred că se întreabă cât costă în showroom, ci întreabă câte zeci sau sute de mii aș putea să vă mai dau ca să faceți mașina asta pe placul meu. Mașina este presărată cu tot ce ți-ai putea imagina: geamuri electrice, aer condiționat, închidere centralizată, un pitic pe locul din dreapta care filmează. Sistemul acesta de comandă, care incorporează un buton din cristal, putem să-i spunem comutator, da? Are touchscreen aici și recunoaște caractere în limba latină, limba arabă, dar și în mandarină. Lâna de pe covoraș este de proveniență ovină. Oile care donează această lână sunt crescute la o altitudine de peste 2000 de metri pătrați și atunci când vine momentul să se recolteze lâna, aceste oi nu sunt tunse, ci sunt încurajate să se dezbrace încet. Aer condiționat poate fi rece sau cald. Nu ai un turometru propriu-zis, ai pur și simplu un indicator care îți arată rezerva de putere. Ușile se deschid așa, da? Așa, nu așa. Și spune colegul meu Buțu că balamalele, fiind amplasate în capătul celălalt, au ajutat la rigiditatea mașinii. Poate vă întrebați ce motor avem sub capotă. Este un V12 de 6,6 litri de proveniență BMW, care dezvoltă 570 de cai putere și 780 de Nm. Asta, în traducere, înseamnă un sprint de la 0-100 în doar 5 secunde sau 4,9, depinde ce foaie citești, ceea ce e foarte puțin pentru o mașină care cântărește 2,5 tone. Însă, motorul nu este piesa centrală a acestei mașini. De fapt, este aproape insesizabil. Putea foarte bine să fie un 6 în linie sau un V8 sub capotă. În Dawn, spun ei, senzația de condus ar trebui să semene cu un balet mut. Ceea ce mă face să cred că există și un balet cu strigături. Dacă nu vă ajung banii de un Rolls, să zicem că ați pierdut 100.000
de euro la păcănele, nu trebuie să disperați. Pentru că cu doar 208.000 de euro vă puteți cumpăra un BMW M760 Li. BMW M760 Li nu este un M7, ci o etalare vulgară de forță a diviziei M Performance, manifestare care le-a fost permisă deoarece BMW aniversează anul acesta 40 de ani de seria 7 și 30 de ani de V12. Mașina total diferită, însă motorul tot un 6,6 litri, tot un V12, numai că aici sună altfel și, bineînțeles, merge altfel. Da, da. Clar este un exces. Nu ai nevoie de 610 cai putere într-un seria 7. Nu ai nevoie de 800 de Nm într-un seria 7. Nu ai nevoie de un sprint 0-100 în doar 3,7 secunde, mai ales că e o mașină cu ampatament lung. În spate acolo cineva cu mai mulți bani decât tine va dori să stea confortabil, nu să fie purtat așa între trepte cum fac eu acum. Dar dacă, de exemplu, te tentează un Bentley, să spunem, care e cam pe la același preț, au și ei motoare de astea mai sofisticate, mai rafinate, atunci da, te poți gândi la un M760 Li, mai ales că pachetul ăsta de limuzină mare și motor V12 nu a mai arătat atât de bine, cred eu, de la seria 7 E38. Pe vremea aceea mașinile, limuzinele mari cu motor V12 erau cumva slipere, nu prea și arătau performanța. În cazul ăsta avem ceva foarte agresiv cu pachet M, jante 20 de inci, vopsea neagră, mată. Probabil vă întrebați cât consumă mașina asta. Consumul maxim este de 20%, consumul minim este de 20%. Cutia este ZF, 8 trepte, avem amortizoare adaptive, o diferență foarte mare între confort. Mașina e mai silențioasă, direcția mai moale, suspensiile mai moi. Când am luat-o pe sport, o dă cu bolboroseli, să înroșesc ceasurile, să întăresc suspensiile, se întărește și direcția. Acum ai un motor foarte greu pe puntea față. Asta a dezechilibrat puțin raportul de greutate. Avem 54% pe față, însă avem acele roți care virează și pe spate și avem un sistem X-Drive care transmite majoritatea puterii pe puntea spate și cumva în viraj neutralizează această tendință inițială de a subvira. S-ar putea să fie printre ultimele BMW-uri care vor primi genul ăsta de motor. Sperăm ca și seria 8 să vină dotat cu un V12 și probabil vă așteptați să vedeți un V12 într-o mașină ca i8, de exemplu, unde deocamdată avem un 3 cilindri. Numai că ce cred eu că încearcă cei de la BMW să ne arate este că sunt în continuare în stare să facă genul ăsta de motoare, dar ne mai dorim astfel de mașini cu astfel de motoare? Mai ales după ce BMW ne-a dovedit ce minuni poate face cu 3 cilindri și niște baterii? Ne mai permitem să plătim impozit pentru un V12 pe benzină într-o lume care trece la energii alternative? În acest context, BMW M760 Li și Rolls-Royce Dawn sunt mașini care merg împotriva curentului, care sfidează trendurile. Rolls-Royce Dawn e tipul care vine îmbrăcat în frac la o petrecere cu muzică electronică, iar BMW M760 Li este prietenul idiot care sfidează baba din autobuz. Uneori îți vine să-i tragi de urechi, alteori să-i aplauzi doar pentru că te-au făcut să râzi. BMW M760 Li are un talent nativ de a îndepărta cu un brânci violent tot ce te plictisește la o mașină, iar Dawn te izolează într-o lume de bas, cu prinți și prințese în care ai voie să călărești cai înaripați și să vânezi dragoni imaginari. Pentru unii, ăsta e un argument suficient de bun pentru a-și cumpăra fie un motor V12 pe benzină cu papion și pălărie, fie unul care poartă mănuși de box și proteză dentară.